E o porțiune foarte frumoasă după Gălgăul Dejului și l-am pornit pentru că m-am gândit să arăt ce înseamnă anumite persoane. Uitați, o mașină care n-are nici mânecă, n-ar avea voie ca să aibă girofarul pornit, n-are gabarit, n-are absolut nimic. Nu-i salvare, nu-i poliție, nu-i pompieri, nu-i... Uitați, e o mașină de transport, alte mașini. Deci, mă înțeleg, dacă ar avea gabaritul depășit, ar fi ceva, sau substanțe periculoase. Da, uitați. Uitați și numărul Cluj 31 MOC. Sau 34, cam așa, 31. 31, cred că e. 31. Uitați-vă, și m-a depășit mai devreme și pe linie continuă și m-am gândit ca să-l arăt și pe el, dar nu numai pentru asta am pornit camera, fiindcă e și peisaje foarte frumoase. Mergem în continuare, suntem spre Dej. La Căpâlna. Căpâlna. Ia uitați, linie continuă. Dublă continuă. Nu, că asta Continuă. deja au început. Au avut dreptul, că au putut depăși. Dar ați văzut cum au depășit. Dar nu e interesant. Și se duce în localitate, deci noi mergem cu 60, bine 60, și el cu ce viteză a depășit? Trebuie să aibă cel puțin 80, dacă nu mai bine, prin localitate. Și n-are niciun drept. Unde este poliția, domnii mei? Să-și facă datoria, nu mai mult decât datoria. Dar sunt domnii cu bani, domnii care au o pile la poliție, că le aduc mașini bune prin zonă, nu zic că toți poliția sunt corupți, Doamne ferește, departe mie gândul ăsta, dar ar trebui un pic să-și facă treaba poliția și fără menajamente, fără pile, fără nimic. Legea pentru toți, nu numai pentru cei ca mine sau cei care nu sunt multimilionari. Legea e pentru toți, dar e păcat că se aplică la cei care n-au nicio pilă, n-au nicio relație, n-au bani. Că dacă ai bani, ia data poți să obții permisul înapoi, ia data, dar nici nu te bagă în seamă că ai făcut o prostie, o măgărie, că ai omorât un om. Nu zic mai departe, că sunt, știți, cazuri care au omorât nu 1, 2, 3 și nu s-a întâmplat nimic, numai departe de acest băiat drogat și băut, care din Constanța, care o nenorocit. Am intrat în județul Cluj. Deci băiatul care a omorât a intrat în grupul ăla pe trotuar și a zis că ce o căuta copiii acolo la ora aia. Deci așa se pune problema. Și judecătorul să întrebe fata e în sală și fata săracă era mormânt. Bine, am intrat în altă zonă care pur și simplu noi pentru acest
videoclip. Nu pentru vlogul meu, al meu se ocupă de natură, de pescuit, de frumusețele frumusețele României, că sunt atât de multe. Merem în Muncel. Poftim, Mergem în Muncel. în Muncel, în care Muncel? Muncel este de aici. Nu înțeleg pe linia asta dreaptă cine a trasat, cine a făcut marcajele pe această porțiune de drum. Pentru ce o lăsat, e aproape 1 kilometru, e linie dreaptă, nu-i... Și au pus linie continuă. Și unde e curbă, de multe ori găsești linie discontinuă. Că ne apropiem de Dej. Peisaje foarte frumoase. Că te uiți în stânga, în dreapta, acum eu nu pot să pun camera să vă arăt, fiindcă uitați, doamne polițiste la datorie. Domnișoarele. Cea pe vremuri veneam după copii când lucram la Centrul de Protecție a Copiilor. Se zicea pe vremea respectivă. Oare nu le-au depășit și pe ele? Domnul este cu mașina. Nu l-au văzut că e cu girofarul. Pe aia trebuie să faci, să vadă că e cu girofarul automat pe dreapta. De ce folosești girofarul în situații când nu este nevoie? Salvarea nu merge cu girofarul. Și trebuie, pentru a avea girofar, trebuie să ai aprobare. Deci la reareu, mașina e folosită utilitară pentru transport, mai alte mașini cu gabarit și se dă pentru gabarit. Ops! Du-te, dragul meu, du-te, că ai BMW, ai BMW și 130 la oră. Eu am avut 110 și eu am acum. O să mai intervenim. Acum vă las și o să filmez când o să mai vedem lucruri plăcute
Nu că n-ar fi frumoase și aceste peisaje, dar poate mulți sunteți, vă plictisesc cu asemenea imagini. Dar vă rog, aveți acolo un buton de like care să puteți să-mi dați like, un buton pentru abonare, să încască și mie cât de cât